Dacă faci rol de o mașină la șantier și dacă nu-i frig. Că dacă e frig, o să cât să toarne și scrape, mai bine să așteptăm să încălzească. Până la Paște trebuie terminat. Da, păi trebuie. Unde urmează să călători? În Germania. În ce scop? Mă duc la prietena mea. Că plănui să stăți. Câte sunt? 434. Uite, de-aia e bine să ai cu tine ordine. Da, dar pentru că de multe ori la spovedanie nu-ți mai amintești toate păcatele. Din cauza, cum zici... Măi, Elena, cum să zic eu ție? Cine vine să trăiască în mănăstire, trebuie să se elibereze de tăte și... Că-i trebuie liniște și odihnă. Și de asta am zis că stea aici o leacă să-și revie. Și după aceea să o vedea. Alina, când a plecat în Germania, noi n-am fost de acord. Dar am zis că dacă e așa vrea... Părintele a vorbit acum să-l bagi la un schid. Da? Bine că ne-ați spus, nu-l mai așteptăm după mana aici la treabă. Mami, mergem de acum. Dar nu stați la masă? Nu mai stăm, pentru că matale nu pentru picturi sunt oameni în biserică. Apoi nu de picturi, dar stăm cu biserica nesfințită de atâta vreme acum. Să, părinte. Se roagă, dar acum e ora de masă. O să că nu mai trebuie să mănânci și că țin post negru de acum. De aseară să roagă. Nu știu ce să mai fac. Aici nu-ți poate să mai stați. Tati, dă-mi altceva pe lume.